Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 12 iulie, aici la UFX Markets. Bursele de valori din SUA au închis ziua de tranzacționare negativ pentru a 5-a zi consecutiv, la câteva minute după întâlnirea Rezervei Federale care a dezamăgit investitorii. Aceștia se așteptau la o nouă politică monetară pentru acest an. Așadar, Nasdaq a pierdut 0,4%, Dow Jones a scăzut cu 0,23%, iar S&P a închis de asemenea negativ, pierzând 0,19%. Dolarul american a câștigat în fața celor mai multe valute, după ce investitorii care se așteptau la noi stimule au fost dezamăgiți de Rezerva Federală și ne putem aștepta la o creștere a câștigurilor pentru dolarul american în decursul acestui an. Astăzi, indicele balanței comerțului este așteptat la minus 48,7B față de valoarea anterioară de minus 48,5B, iar indicele șomajului este așteptat la 376K față de 374K anterior. Pe bursa de mărfuri, prețul aurului a urcat cu 0,33%, închizând la 1577 dolari per uncie. Țițeiul a crescut de asemenea cu 2,03%, închizând la 86,10 dolari per baril, după ce indicele depozitelor s-a publicat la minus 4,7M, mult sub așteptările de minus 1,3M. Euro s-a depreciat în fața dolarului, atingând cea mai mică valoare din iunie 2010. Tranzacționarea sub nivelul de rezistență de 1,2320 va menține cursul negativ, perechea putând să-și testeze nivelul de rezistență strong la 1,2150, dar dacă perechea depășește acest nivel de rezistență, cursul se poate drepta din nou spre zona 1,2450. Media mobilă 10-20 pe graficul de ore indică un mic câștig în următoarele ore. Euro ultima valoare 1,2240. Lira sterlină își va menține cursul bearish, cât timp nivelul de rezistență va rămâne în continuare la 1,5600, perechea putându-și testa din nou nivelul de suport strong la 1,5460. Dacă acest nivel de suport este străpuns, cursul poate coborî până la următorul nivel de suport la 1,54. Conform calculelor Fibonacci, cursul rămâne negativ atât timp cât prețul va fi sub 1,5583. Astăzi este așteptată licitație de obligațiuni la 10 ani. Lira sterlină, ultima valoare 1,5509. Dolarul australian s-a depreciat noaptea trecută după ce indicele Unemployment Change a scăzut de la 27,8K la minus 27K, rata șomajului rămânând la 5,2%. Dolarul australian își va menține cursul bearish dacă nivelul de suport va fi menținut la 1,0170. Străpungerea nivelului de suport strong la 1,0170 ar putea conduce cursul spre testarea următorului nivel de suport strong la 1,0080. Însă dacă acest nivel nu este străpuns, putem asista la o întoarcere spre nivelul următor de rezistență la 1,0240. Dolarul australian, ultima valoare 1,0195. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.